Cu minte, cu minte. Cu minte, Ghiță, cu minte. Vino cu acá um sandwich, Ghiță. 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 Vino cu acá um sandwich. Vino cu. Hai, Ghiță. Hai, stai, cam. Să mă apuc pentru tine. Hai, stai, Ghiță. Stai. Poftim, Ghiță, mănâncă. Ia și un sandwich bun. Făcut de mine. Mănâncă, Ghiță. Asta. Porc bun, bun, bun. Cu minte. Așa. Nu e periculos. Gata. E cu minte. I-am dat ceva să mănânce. Vino cu asta, nu mângâi, e cu minte acum. Eu nu pun mâna pe mâncare și am bea pe toată. Nu știu că e cu minte. Hai, gata, plecat. Bă, aleargă. Gata, plecat. Zici că e cu minte, a? Îmi simte frica. Stai că mă băg și mâncați și pula ta. Bă, stai, bă, nu. Ce pula mea caută un porc aici? Habar n-am. Dă-te că... Urcă sus! Urcă sus! E cu minte, e cu minte. O cuche cu minte. Ghiță. Ghiță. Ui. Uite. Ce văd, mă, Ghiță? De unde ai venit? De unde ai venit, mă? Hai acasă. Hai până nu vine un vânător. Ce de... Da. Să mă chem că nu mai e porcul, că nu mă dau jos de aici. Ok. Tovarășe, de ce e un porc în garaj? Eu nu mă dau, ia mă, uite-l, mâncaie cu ele cât e. Mâncaie că nu mă mai dau jos de aici. Vezi să te ușă după tine. Eu nu mă dau jos de aici. Aici rămân. Cred că a plecat. Dar ce caută, bă, porcul? E miștreț ăsta. O fi Rottweiler. Câine de la musculos. E miștreț, colegul. O fi. Dă-te jos. Dar nu mă dau jos de aici până nu văd că a dispărut pe o reață de 100 de metri, 100 de kilometri. Am plecat. Gata, dă-te jos. Aoleu, uite-l. Nu mă dau jos. Stai să-mi gândesc. Să încerc. Hai, Valea, înapoi în pădure de unde ai venit, hai. Valea. Aoleu, Bă, tu la bătaie, ce se întâmplă? a început să dea mine. Ia să-l iau frumos. Hai, Ghiță, hai frumos. Haide, afară. Afară, haide. Valea, hai. Nu mă dau mă jos de aici. Șur. Gata. Da, mă credere, până nu văd că dă colțul, eu nu plec de aici, să știi. Bun, l-am văzut că a dat colțul, bun. Mâncare, pula lui de porc grașe. Dă-te, dracu, am văzut și porcul, iese și de vacă, ia și porcul. Da, mai întâi a fost o vacă. Păi și... Pula mea, că unde venim ăsta? De la... Cred că de acolo, din pădure. Cred că din pădure de acolo a venit. Deci, din pădurea asta de aici. Din munți zice. De acum acolo să fiu atent și la porci. Cred că nu ți se mai